seara, bine v-am găsit la o nouă ediție de podcast. În seara asta l-am alături de mine pe unul dintre vechii mei prieteni pe care l-am întâlnit în politică, apoi am rămas și am construit un proiect în societatea civilă. Astăzi el este unul dintre oamenii care este foarte atent la piața imobiliară a Clujului, are un business în zona asta. În trecut a stăpânit foarte, foarte bine un concept de oraș de 15 minute din zona imobiliarelor. O să vorbim puțin și de politică, pentru că a fost membru marcant a Tineretului Democrat Liberal, după aceea președinte la Organizația de Tineret a PMP Cluj și omul care, alături de alți lideri locali, conducea filiala partidului președintelui Băsescu. Mihai Curteanu, bună seara, mulțumesc că ai acceptat. Încerc cumva să nu fiu formal, că noi de fapt suntem prieteni foarte buni și mi se pare că am început un pic așa, că am închistat podcastul din seara asta. Bună seara, dragă Horea, îți mulțumesc pentru invitație, bună seara și telespectatorilor care ne vor urmări. Am crezut, acum să-ți fac o mică confidență, am crezut că nu mă vei mai invita. De ce? Dar uite-te mai mult la mine, că reels-urile pe care le vom tăia, să știi că cel mai bine bani din diagonală. Am uitat foarte atent la podcasturile tale și ești atât de bine conectat în tot ceea ce se mișcă astăzi pe piețele locale, încât așteptam cu mare interes să mă chemi. Și uite, văd că momentul terminus în sfârșit a apărut și m-ai invitat. Da, eu sunt convins că undeva ședea în tine siguranța că te voi chema, așa că nu te alinta. Că ne cunoaștem de mult. Dubii nu aveam. Dubii prea mari nu aveam. Da, dar e o chestiune de timp și uite, mă bucur că în sfârșit s-a întâmplat și că putem să dezbatem încă o dată împreună. Zi-mi ce faci astăzi. Deci, cu ce te mai ocupi? Politică, societate civilă, business. Cu o perioadă ai dispărut de sub radar, te-ai ascuns, am muncit, ți-ai luat vacanță, te-am văzut pe la mare. Nici pe departe. Facebook-ul te trădează, să știi. Da, dar vacanța era o componentă de obligație. Știi că mai ai câteodată componenta asta, ești obligat de împrejurări, adică de soție, copil și să zic alte forțe care pun presiune pe tine și trebuie să-ți iei și o mică vacanță. Dar între timp am fost foarte conectat la tot ce înseamnă piață de business, am pus la punct împreună cu doi parteneri un business care, zic eu, astăzi este un business menit sau sortit succesului. Am muncit foarte mult în ultima perioadă pentru realizarea acestui business. Este vorba de o agenție imobiliară, dar de un concept de fapt de agenție imobiliară care nu are nici cea mai mică legătură cu ceea ce am fost obișnuiți până acum în piața de profil. Adică oameni specializați, Mihai, bine spune-ne pregătiți. Exact numele. Vaxus Imobiliare se numește. Și ce vrei să faci și despre ce e vorba? Fă-ți reclamă. Vaxus Imobiliare, nici pe departe nu-mi doresc. Cred că reclama cea mai importantă va fi din partea clienților care ne-au trecut pragul și care au fost mulțumiți de serviciile pe care noi astăzi le-am oferit. Adică de faptul că avem în componența noastră oameni extrem de bine pregătiți, oameni care vin în întâmpinarea clientului și nu muncesc doar pentru, foarte important acest aspect, nu muncesc doar pentru comision, ci interesul lor este ca clientul respectiv să plece în urma acelei tranzacții mulțumit, în așa fel încât să fie protejat, pentru că vedem ce s-a întâmplat, nu știu, avem par exemplu scandalul Nordis, unde oamenii au cumpărat apartamente și uite ce au pățit. Și există în anumite segmente imobiliare și practica asta din nefericire. Și atunci agentul imobiliar, noi așa îi pregătim sau așa îi specializăm, încât ei să vină și ca un advisor. Ei să studieze înainte orice constructor sau orice proprietate imobiliară pe care noi o aducem în portofoliul nostru astăzi, ea este extrem de bine triată, în așa fel încât să fim siguri că nu există nici cea mai mică probabilitate sau să nu există nici cel mai mic viciu ascuns, ca să-l numesc așa. Nu există probleme legale, în primul și în primul rând. Acea proprietate pe care vânzătorul o scoate la mezat, ea poate fi livrată. Asta este iarăși un aspect extrem de important. Adică studiem practic înainte să scoatem la vânzare prin noi o anumită proprietate, noi studiem extrem de bine tot background-ul acelui proprietăți, încât aceea să fie o tranzacție sigură. Te-am luat așa cu ce faci astăzi, pentru că nici nu am mai văzut de mult.
cred că nu ne-am întâlnit de vreo 2 luni de zile așa face-to-face, am mai vorbit la telefon în așa clubul nostru de gândire și de consultanță reciprocă. Da, Mihai, uite, hai că astăzi chiar nu aș vrea să discutăm de politică, aș vrea să facem peste 2 săptămâni împreună cu un jurnalist sau, mă rog, chiar în miezul campaniei, să avem ce comenta, că deocamdată nu avem, dar eu aș vrea ca în acest prim podcast să discutăm despre Cluj și să discutăm despre ce înseamnă Clujul ca putere politică, economică, intrinsecă, universitară, și noi am avut discuții constante, lungi, certuri uriașe, noaptea la 2, la 3, o întreagă paletă de amintiri, un întreg lanț de amintiri. Mihai, dragă, te rog frumos să spui cum vezi tu puterile Clujului? Cine sunt astăzi primii 2-3 oameni care sunt influenți în Cluj, care în mâna lor stă putere, decizie și care pot schimba, pot transforma lucruri și, mă rog, pot decide destine până la urmă. Cine sunt greii Clujului? Cine sunt cei care conduc astăzi Clujul? Fără doar și poate, astăzi, un monopol, dacă putem să-l numim așa, atât politic cât și administrativ, l-a deținut și îl deține în continuare fostul PDL, actualul PNL. Tot ceea ce înseamnă... Tu îi cunoști foarte bine, că ai făcut parte din structură. N-am fost foarte activ eu acolo în structură, am fost doar membru, doar am simpatizat în dreapta, la fel cum astăzi, fără doar și poate, îmi asum că mă simt apropiat într-o oarecare măsură de un conservatorism și îți spun, vă explica când vom dezbate și partea politică și de ce. PDL-ul, fostul PDL, transformat ulterior în PNL, reunit în PNL, rebranduit sub, cred că așa este mai corect, și rebranduit sub umbrela PNL, este fără doar și poate astăzi într-un monopol politico-administrativ la nivel de județ. Aici prin prisma succeselor pe care primarul Emil Boc le-a avut, prin prisma președintelui Consiliului Județean, domnul Alin Tișe, care câștigă un fanfar de fiecare dată când candidează, la fel ca și omologul său de la primărie, domnul Emil Boc. Și atunci automat s-a creat această forță politică, mega forță politică și administrativă, care conduce de atâta timp destinele Clujului. Acum, dacă este să împărțim într-o direcție greșită sau într-o direcție pozitivă, eu aș tinde să spun că plusurile sunt mai multe decât minusuri astăzi. Mihai, hai să intrăm, că nu vreau să avem o discuție de asta formală, că nu cauți nici tu votul, nici eu, nici nu facem politică. De ce e puternic Emil Boc? Prin votul popular, foarte simplu. Ce poate să facă Emil Boc? Votul popular, prin ceea ce a reușit să propage astăzi în spațiu public, adică oamenii să aibă încredere în el, oamenii să meargă la urne și să-și pună destinele în mâinile lui. Am venit, dacă mergem puțin în spate și observăm un pic parcursul domnului Boc, în 2004, după o epocă funar, unde orașul era un oraș închistat, Emil Boc a avut prezența de spirit în momentul în care a câștigat să deschidă orașul. Nu a trebuit să facă nimic altceva. A deschis orașul. Orașul, ca poziționare geografică, a fost tentant din punct de vedere investițional pentru diferitele tipologii de business sau oameni de afaceri. El deschizând porțile orașului, care erau îndelung ferecate de către domnul Funar, fostul primar, orașul a explodat. Ei, oamenii au simțit pe propria... E ușor cumva, dacă vii după cineva care n-a fost prea reușit, n-a reușit de fapt să facă prea multe lucruri bune, e cumva ușor să fii pus în comparație fără a face prea mult bine. Decât să deschizi, să lași la liber. Cam asta a făcut Emil Boc, a lăsat la liber lucrurile și a început orașul să se dezvolte. Ei, astăzi orașul are și anumite probleme pentru că tinde spre un oraș metropol, are tendințe de metropolizare și că va trebui să treacă la un alt nivel de dezvoltare, adică organismele administrative ar trebui să înțeleagă astăzi tendința pe care o are acest oraș
Ei vorbesc de metropolizare, discutăm de zona metropolitană, dar doar pe hârtiuță. Hai să vedem ce facem. Cum pregătim? Eu pun o întrebare. Cum se pregătește Cluj-Napoca pentru orașul celor 1 milion de locuitori? Big question mark. Ce facem? Ce facem când Cluj-Napoca va avea 1 milion de locuitori? Nu e treaba mea să vă răspund. Nu e treaba ta, dragă Horea, să răspunzi. Noi doar trăim aici și vom trăi prin acei 1 milion de locuitori. Da, Vom avea parte de un oraș sufocat. Vom avea parte de un cetățean clujan abuzat de presiunea socială. Dar hai să nu părăsim teritoriul sau nu scena luptei. Vorbeam de Emil Boc mai devreme. Ți s-a părut nu ți s-a părut că a fost puțin exagerat hate-ul din primăvara acestui an propagat asupra lui? Adică tu știi foarte bine că eu am fost oponent politic. Adică eu nu cred că în PSD a fost un om care să-l atace mai mult pe Alin Tișe, parțial pe Emil Boc, decât am fost eu. Dar nu știu, parcă în primăvara asta, băi, m-am enervat, adică orice făcea, nu știu, parcă nu era Cluj-Napoca, vorbeam de Bistrița Năsăud sau de Deva, adică oameni buni. Totuși vorbim de al doilea oraș al României, unde realizările economice și ce avem fiecare în buzunar sunt incontestabile. Faptul că prețul apartamentelor este ridicat nu este un minus intrinsec pentru oraș. Este o dovadă a faptului că există o bunăstare în Cluj-Napoca. Și atunci te întreb pe tine, cum ți s-au părut uite, procentele lui Sabin, cum ți s-a părut campania asta de hate împotriva lui și dacă merita hate-ul ăsta Emil Boc? Cunoscându-l de altfel, destul de bine. Nu știu dacă îl merita neapărat sau nu îl merita. Aici nu sunt eu în măsură să fac judecăți de morală. Dar, foarte important acest aspect este că oamenii, astăzi cetățenii, din nefericire încep să sufere de pe urma dezvoltării. Paradoxal. Este un paradox. În momentul în care un oraș, o urbă, se dezvoltă, începe să aibă niște presiuni pe spatele, să pună niște presiuni pe spatele locuitorilor. Aici introducem traficul, care este, cred că, una dintre cele mai mari probleme pe care astăzi le are Cluj-Napoca. Nivelul de viață ridicat, adică costurile de viață, efectiv cele de zi cu zi, automat crește standardul, cresc costurile. 3. Perspectiva clujanului, efectiv, în fața clujanului vechi, în fața absorpției pe care o are Clujul, pentru că devine un oraș magnet, din zonele limitrofe. Dacă observăm, Clujul a devenit astăzi un magnet. El absorbe cam tot ceea ce înseamnă piață, forță de muncă, pentru că devine interesant, vin din toate zonele limitrofe. Nu știu, că discutăm de județele imediat apropiate, Maramureș, Bistrița, Satul Mare, Zalău și așa mai departe, pentru că sunt nivelul de trai mai scăzut, Clujul devine mai ofertant, atât din punct de vedere al pieței muncii, cât din punct de vedere medical, din punct de vedere educațional. Ei, în momentul în care se creează această bulă, ea începe să pună presiune pe cei existenți deja în viața socială. Și oamenii o resimt. Mulți nu-și dau seama ce se întâmplă, poate ar fi interesant să avem o discuție odată și cu poate un psiholog, un sociolog care să vină să ne explice de ce aceste tendințe există, de ce, cum reacționează, cum putem preîntâmpina. Poate era, nu știu, mai corect sau cred că se putea atenua acest nivel de hate dacă existau și soluții mai rapide, probabil, nu știu, pe componente de trafic, pe componente de regenerare urbană, pe componentele de regândire și reconfigurare urbană. Dacă aici se mai lucra poate puțin, se putea preîntâmpina stresul ăsta cauzat. Dar Cluj a devenit un oraș stresant. Țineți minte acest termen. Un oraș stresant, care pune o presiune mare pe locuitorii lui. Cei care se lășluiesc astăzi în urbea noastră au această presiune, devin stresați,
coroborând toate aceste componente pe care le-am enumerat mai devreme. Și atunci vine cineva, zi Sabin și vin, nu? Care se costumează în Salvatorul Universal, îți spune ceea ce tu vrei să auzi, îți ghidilă urechile, îți ghidilă orgoliu, îți ghidilă tot ceea ce ai cumulat tu ca nivel de frustrări sociale și atunci vei refula pe cine? Pe cel care îți va fi mai apropiat, adică cel care este la frâiele conducerii și îl vei considera, dar în definitiv oarecum și corect, vinovatul de profesie. Nu vreau să spun acum că Emil Boc este cel mai curat sau, nu știu, este fără de păcat, că nu există așa ceva, dar nici nu îl văd atât de vinovatul primordial să-l acuzăm astăzi dacă plouă în Nigeria, e vina lui. Că vreau să ascult mai multă smântână de la tine, mai multă grăsime așa informațională și să fie o părerologie mai de calitate în seara asta. Deci îl avem pe Emil Boc, care în 2004 îl învinge pe Ioan Rus, câștigă primăria Cluj-Napoca. Hai că o să fiu mai plastic. Stai un pic. Stai să vezi unde vreau să ajung. Premierul României, primarul Clujului, omul care conduce Partidul Democrat Liberal și în care Traian Băsescu are încredere maximă în multe situații. Pe de cealaltă parte, ai grupul de la Cluj, Ioan Rus, Vasile Pușcaș, Vasile Dâncu, relațiile și conexiunile pe care le fac de la Cluj spre București și de la București spre Cluj, politice și nu numai, și din alte sfere, sunt oamenii pe care își duc în stânga și în dreapta. Întrebarea mea e în felul următor. Crezi vreodată că Emil Boc a fost condiționat politic sau a acționat politic sub grupul de la Cluj? Crezi că grupul de la Cluj l-a putut controla pe Emil Boc? Eu nu cred chestia asta, dar vreau să aud și părerea ta. Nu. Pentru că de multe ori se făcea această, acest ghiveci și cumva era și el atașat grupului. Cum vezi tu relația de putere dintre Emil Boc și grupul de la Cluj? L-am studiat așa pe Emil Boc ca și personaj politic pentru că mi-a plăcut foarte mult ca structură politică. Și l-am studiat toate aparițiile, mi-a plăcut și modul de abordare, felul în care se relaționa public și am considerat că este un personaj de la care poți învăța și poți să îl urmărești în ideea de a te perfecționa tu ca individ sau eventual ca viitor politician sau om care vrea să facă politică. Nu-l văd astăzi ca personaj politic pe Emil Boc vreodată genul de personaj care să poată fi controlat. Paradoxal. Și, nu știu, astăzi venim din sfera asta în care se trag tot felul de sfori și ne place să auzim de state paralele, ne place să auzim de păpușare din umbră, de eterna conspirație mondială și așa mai departe. Nu e cazul, nu cred, mie mi se pare, dacă vrei să spun, între mega șmecherii Clujului ca primar, Boc. Deci unul dintre cei mai șmecheri primari. Fără doar și poate. Adică a făcut, s-a învârtit. Cum a făcut, a scos Clujul, l-a dus și pe la Bruxelles, s-a mai vorbit în stânga și în dreapta de noi, păi trebuie să-i dăm cezarului ceea cezarului. Bă, nu ne place de el, nu știu, nu-ți place că ai motivele tale, nu știu, nu-i de ajuns de înalt, nu-i de ajuns de mic. Nu, am spus. Emil Boc și grupul de la Cluj. Conviețuire. Și atât? Da. Asta e părerea mea. Și cine comandă pe cine? Nu cred că comandă nimeni pe nimeni. Da, mi se pare o analiză bună. Nu, cred. Conviețuire. Adică s-a ajuns la un status quo. Știi, când pui doi boxeri care sunt eu te-aș mai întreba, hai că de... văd că ești încălzit acum un pic dar nu te-am enervat, nu te-am agitat. Uite, îți fac o provocare. Spune-mi 3 oameni foarte puternici din Cluj de astăzi care au acces la structuri de decizie din București, la resurse financiare, exceptându-l pe Emil Boc și de cei care am vorbit mai devreme de grupul de la Cluj. 3 clujeni relevanți la București. Sau 5, să zicem. Din spectru politic sau business. De oriunde vrei tu. 5 oameni relevanți la București. Și nu spune de tot respectul, cântă bine Aurel Tămaș, dar n-aș vrea să discutăm de marele Aurel Tămaș. Horea Ciorcilă, care gestionează un mega business. Ce înseamnă pentru Cluj Horea Ciorcilă?
Mult. Mult. Un pin pe harta financiară bancară. A pus Clujul pe harta financiar-bancară la nivel mondial. Nu discutăm doar de România aici. Asta înseamnă pentru Cluj Horea Ciorcilă. Nu știu cum a reușit, cum a făcut. Ok. Alt nume? Nu știu, poate din zona universitară, din lumea medicală. Uite, avem Ioana Obră, președintele Academiei. Avem oameni, cred că ar fi prea puțin să-ți dau 5 nume. Sunt mulți. Dar totuși cumva el e așa cumva o stea printre restul, adică el chiar își impune amprenta Horea Ciorcilă la București dacă vrea, la modul serios. Cred că de asta l-ai și cumva după el n-ai mai spus un alt nume așa, cu o oarecare siguranță. Adică e chiar un greu. Da, fără doar și poate, clar. Și mi se pare și normal, că un om care a realizat ceva, adică să reușești astăzi să creezi o entitate, discutăm astăzi despre Banca Transilvania, tu să fii acolo, să fi pus bazele unei construcții de gen, mega construcții de gen financiară, e o șmecherie. Adică totuși trebuie să-i dăm, să-i dăm cezarului ceea cezarului. Să ne bucurăm că îi cocitadin cu noi, să ne bucurăm că a reușit acest mega business, care, uitați, astăzi e mega cunoscut. Crezi că în toți anii ăștia cumva Clujul a reușit să se diferențieze față de Timișoara și Iași, care sunt tot orașe universitare și concurente, să zic, nu știu, crezi că le-a luat fața și de ce? În primul și în primul rând, printr-un PR extraordinar de bine pus la punct, hai să spunem și pe asta dreaptă. Clujul a avut parte de o campanie de PR extraordinară, ceea ce nu-i rău. Toată lumea încearcă să o ducă chestiunea asta într-o zonă de peorativ. Foarte greșit, total greșit. Nu, foarte bine, eu încurajez și chiar cine a făcut toată campania asta de PR-istică să o facă în continuare, că o face bine și să o și treacă la un alt nivel. Asta e una dintre componente. Componenta cealaltă, pentru că aici discutăm de un produs. Noi am avut un produs, orașul Cluj, Cluj-Napoca. Acest produs îl împărțim în componente de marketare și valoare intrinsecă. Partea de marketare s-a făcut prin partea de PR-istică. A avut Cluj-Napoca în care peste tot s-a propagat cel mai bun, cel mai frumos, s-au scos în evidență ceea ce este extraordinar. S-au scos în evidență toate lucrurile bune care se petrec aici la Cluj. Cluj a devenit atractiv și partea cealaltă de valoare efectivă a orașului, adică dezvoltarea lui, atractivitatea pe care o oferea el ca și oraș. Și atunci aceste două componente au făcut ca orașul Cluj-Napoca astăzi să fie peste multe alte orașe din România, să devină un pol interesant, este și poziția geografică extrem de importantă. Și discutam azi de orașul Cluj-Napoca, unul dintre cele mai interesante probabil orașe după București. Uite-te, și nu o spun ca clujan, ci o realitate pură și simplă. Am vrut să te duc într-o zonă de dezvoltare imobiliară și de urbanism, unde știu că te pricepi al dracului de bine, chiar dacă uneori te alinți și cum să zic, îți diminuezi competențele. Asta e pregătirea la bază, asta, da. Dragul meu Mihai, în Cluj-Napoca astăzi, Cluj-Napoca este probabil orașul cel mai pregătit să adăpostească mici orașe de 15 minute. Eu am văzut pe toate rețelele sociale că unii și alții care habar nu au și nu înțeleg conceptul, l-au dus într-o zonă de discurs din ăsta așa, cumva conspirativ, într-o zonă care ar fi rău să ai oraș de 15 minute, că e rău ca într-o zonă în care, locuiești, să ai și locul de muncă, să ai și creșe și grădiniță și școală pentru copil și, poate și un cinematograf. Ce ne poți spune despre orașul de 15 minute și dacă au loc în Cluj orășele de 15 minute? Știu că ți-ai făcut o dizertație pe tema asta. Vreau să cred că ești printre primii din România. Da, cred că cel puțin la momentul respectiv eram singurul care... În ce an? În 2000...
19. Cred că singurul, pre-pandemie era singurul la momentul respectiv care a avut o lucrare de genul acesta și o dizertație pe subiect. Am urmărit, nu e un concept nou deloc. Multă lume fuge. Ce înseamnă, de fapt? În primul rând trebuie să înțelegem ce înseamnă acest concept. S-au născut o felul de povești în jurul lui, de restricționări, etc., de chestiuni malefice. Mai aveam puțin și ne dădeam cu părerea că este o chestiune de vrăjitorie la nivel planetar, care vor să ne fure sufletele. N-are nicio legătură. Acest concept, de fapt, este un concept de organizare teritorială în așa fel încât tu, ca cetățean, și asta pentru a evita disconfortul pe care tu îl poți avea sau crea ca și cetățean. Adică în momentul în care deplasarea ta devine o deplasare zilnică. Uite, o să vă dau un exemplu ca să înțelegem foarte clar. O să-mi dai un exemplu, omule. Toată lumea știe că suntem amici. O să-ți dau un defect profesional. Uite, o să-ți dau un exemplu. Hai să luăm centrul orașului Cluj-Napoca. Blocat toate zonele în care se desfășoară activități de învățământ sunt blocate pe considerentul că Ionescu îl duce pe Ionică mic am în 19 ani, probabil fiind pe la liceu, sau 18 ani, pe la facultate, îl duce cu Merțanu, lasă în fața facultății, ca nu cumva Ionică să pățească ceva din Andrei Mureșanu sau din Gruia, venind pe jos până la școală. Și atunci în momentul respectiv, de asta spuneam că creezi un disconfort și ție. Adică cel care s-a dus până acolo, a traversat tot orașul blocat fiind și a creat și lui un disconfort și a creat și celorlalți un disconfort. Blocând și așa mai departe. Dacă vedem, nu știu, coloane întregi de mașini care lasă copii pe la unitățile de învățământ. Și atunci, dacă n-aș vrea să-l adun neapărat în discuție, că probabil voi fi interpretat greșit, Horia, dar Ceaușescu a avut această abordare la un anumit moment, adică aveai în jurul arealului tău de sălășluire clinică, școală, adică te duceai la școala la care era arondat, unde nu trebuia să faci, nu știu, 7-8 km, 10 km până la școală, te ducea la școală unde era arondat. Deci conceptul este mult mai vechi. L-au aplicat francezii și așa mai departe, deci avem N plus exemple. Este un concept de reorganizare sau numești organizare socio-administrativă teritorială, în așa fel încât, practic, tu, într-un areal de 15 minute de deplasare, să ai cam toate dependințele de care tu ai nevoie. Discutăm aici de unități de învățământ, unități spitalicești, sau cel puțin clinici, policlinici sau dispensare de ajutor imediat și parte de cumpărături. Piețe agroalimentare, nu știu, unități de desfacere de diferite produse de folosință imediată. Deci, ăsta este în mare concept. Da, aș vrea să de la macro să trecem spre micro și să particularizăm. Primăria s-a votat de fapt în Consiliul Local și mă rog și-a asumat 2 master planuri, dacă mă întreb pe mine, destul de bune, unul pe zona Sopor și unul pe zona de nord de orașului Bulevardul Muncii, și am să te pe tine, sunt zonele astea, pot să găzduiască în viitor astfel de orașe de 15 minute, pentru că ne și întrebăm unde ar putea fi orașele astea de 15 minute. Soporul și zona de nord a orașului. Bineînțeles, în momentul în care regândești o zonă, o reorganizezi teritorial sau începi să repoziționezi practic sau să poziționezi pe zona respectivă clădiri și așa mai departe, într-adevăr, tu atunci poți să începi din start sănătos.
încât omul să aibă, mă repet cum spuneam mai devreme, toate dependențele necesare în arealul imediat. Nu mai pui să meargă omul până, nu știu, face școala generală și el trebuie să meargă la școala generală din Mănăștur în centru. Păi, dar ce am făcut? Păi stăm și ne mirăm, domnule, îi plină toată calea Mănăștur și stăm nu știu cât în trafic. Păi, bien sûr și se va întâmpla, nu numai că facem drumuri, ok, asta e, eu vă spun clar astăzi, cu toată responsabilitatea și cu proprietatea cuvintelor la purtător, că dacă noi vom avea astăzi un drum, nu știu, vă dau un exemplu, pe strada Avram Iancu, care nu e cel mai aglomerate drumuri astăzi, ar avea 4 benzi pe sens, toate ar fi ocupate. Vă dau un scris chestiunea asta. Atâta timp cât noi nu înțelegem că trebuie să regândim tot ceea ce înseamnă transport, atâta timp cât nu înțelegem că astăzi dacă mama care are, soția care are mașină, soțul care are mașină, copilul care are mașină și copilul numărul 2 care și are o mașină ies toți în trafic și multiplicăm asta cu X sumă, păi, spuneți-mi dumneavoastră, nu știu, spune-mi tu, te rog, Horia, dacă astăzi există cineva care a reușit să, sau nu știu, o mare metropolă care a reușit să rezolve problema traficului, să n-aibă rush hours. Aș putea să dau câteva exemple. Minscu, de exemplu, care, sigur, e un oraș post-comunist, încă în zona asta socialistă, dar care folosesc, și foarte important, deci mă refer nu e aici neapărat de exemplu pozitiv, dar nici nu mă feresc să zic, domnule, am fost, mi-a plăcut, cum să zic, destul de liniștit orașul. Dar, pe de altă parte, acum mai e o chestiune, că știi cum e, Clujul se dezvoltă, dar trebuie să țină cont și de realitățile înconjurătoare, de un Florești, de un Apahida, de un Baciu, și atunci cumva iarăși acolo e surplus de populație care vine peste Cluj. Atâta timp cât Florești, Apahida, Baciu vor fi comune, închis subiectul. Apropo de Florești, cum ți se pare Bogdan Pivariu, ca primar? Bun. Dezvoltă. Un tip tânăr care a preluat o administrație greoaie, complicată, are o moștenire grea și care se zbate, din punctul meu de vedere, să facă ceva. Cât va reuși, asta rămâne de văzut. Și va deconta în definitiv la viitoarele alegeri. La alegerile din a fost reales. Înseamnă că face ceva bine, înseamnă că lucrurile merg într-o direcție pozitivă, zic eu. Am fost acum recent în zona unde s-a construit un parc foarte mișto, am fost cu filme, ne-am dat cu bicicletele, are o zonă în care pentru dirt bike din acesta, nu cunosc exact termenul, că nu am practicat de acest sport, dar fiul meu m-a dus acolo și mi-a arătat, mi s-a părut mega mișto parcul, adică într-adevăr un parc la standarde europene, într-adevăr un parc de nivel înalt, să zic așa, unde poți să practici diferite activități de recreere sau sporturi în aer liber. Deci se mișcă lucrurile, unități de învățământ, văd că mișcă, încearcă cumva să repare de fapt ceea ce a moștenit și ce a fost făcut greșit într-o anumită perioadă de timp. E greu, e o comună grea, e cea mai mare comună din țară. Că astăzi Floreștiul, din punctul meu de vedere, ar trebui să fie cartier al Clujului, altceva. Știi că aveam noi discuții pe vremuri când aveam amândoi timp pentru societate civilă și, mă rog, eram implicați într-un proiect, așa să zic, metropolitan, care avea legătură de la infrastructură, metro, centură, până la dezvoltări imobiliare. Și aveai tu atunci o chestie pe care eu ți-am furat-o la un moment dat, insule de fericire și oaze de verde, două comune pe lângă Cluj, dacă poți să le spui pe celor care vorbesc despre ce este vorba. Un model interesant de a se dezvolta două comunități de lângă Cluj, anume Feleacu și Chiteni. Da, trebuie să păstrăm și nu sunt adeptul, văd că toată lumea și politicienii de rid nou, să-i numesc așa, sau și unii și de rid vechi, au devenit pancartiști de profesie cu stop construcții, stop la tot, știi? Deci asta e litera de lege, stop. Bun, dar ce facem? Punem stop construcții.
să nebunii la cap cum să oprim dezvoltarea unui oraș? Nu putem veni. Știu, sună bine, sună mișto, pe mine nu mă interesează, sunt liber. Pot să spun asta, nu candidez la nimic, nu am ambiții politice și atunci am oarecum libertatea de a spune lucrul pe nume. Și de a vedea, de fapt, cum unii politicieni locali încearcă să se aghețe cu de tot felul de sintagme de gen stop haosului, stop distrugerii, stop... Ok, bun, perfect de acord, nimeni nu vrea să distrugă, nimeni nu este de acord cu distrugerea, nimeni nu este de acord cu haosul. Dar nu poți să oprești dezvoltarea unui oraș. Doar că dezvoltarea trebuie să se facă într-o coerență și aici ajungem la aceste insule de fericire, insule verzi de care discutam, cum sunt Chintenea, Pahida. Și de aceea rolul ca aceste comune să fie cartiere ale Clujului, rolul pentru ca aceste zone să fie integrate în economia Clujului este pentru a putea avea o gestiune coerentă, în așa fel încât să poți păstra puncte care să fie aceste suburbii. Le-au americanii. Au centru de business, au toate metropolele mari, au centrele de business, au centrele de forfotă socială și economică și au retragerea către aceste suburbii. Unde aceste suburbii abundă de verde, de parcuri, de case mici, nu dita mai blocurile și așa mai departe. Și ăsta era rolul pentru care anumite zone trebuie clar păstrate pentru dezvoltare doar pentru case și de locuire la casă, duplex sau cum vreți să-l numiți, unde verdele, parcul să fie punctul principal și atunci poți crea o calitate a vieții. Eu când aud asta cu calitatea vieții, adică nu știu, mă întreb, trebuie să gândim un pic lucrurile. Ce înseamnă calitate? Cum oferi tu calitatea vieții către cetățean? Ce înseamnă în primul rând calitatea vieții? Nu știu, asta stau 4 ore în trafic, e o calitate în viață sau nu știu, e o calitate a vieții. Hai să ne gândim puțin, cum definim? Unde vrem să ajungem? A fost cumva dezgolită de conținut? Total. Expresia asta de calitatea vieții? Total. A devenit și ea o sintagmă pe un flyer de campanie. Atâta tot. Și încă ceva, discutam noi mai devreme și efectiv îmi provoacă acid gastric în momentul în care aud și văd pe flyerele de campanie, o să vă asfaltăm o groapă, o să vă punem nu știu ce, am înnebunit la cap în 2024. Noi discutăm de așa, astea sunt must-have-uri, astea tu trebuie să le faci. Ăsta e rolul tău. Eu trebuie să-ți mulțumesc ție ca și autoritate publică locală că mi-asfaltezi 2 gropi? Prietene, nu, asta e treaba ta. De-aia te-ai dus acolo, tu vino, te rog frumos și prezintă mie ca societate, ca și alegător, proiecte nesimțite. Proiecte de dezvoltare, de macro-dezvoltare. Nu veni că mi-asfaltezi 3 gropi, îmi faci 3 drumuri. Serios? 2000, suntem în evul mediu timpuriu. De să mă bucur că din țărână mi-ai pus asfalt. Lăsați-o, domnule, asta, nu mai terminați cu prostiile astea. Haideți cu proiecte clare, mari, de anvergură. Ai deschis un subiect, te-au mâncat și acum trebuie cumva să mergi și spre zona politică. Și uite, te-aș propun să nu discutăm de campanie, ți-am zis să discutăm peste vreo 2-3 săptămâni. Și emisiunea va fi difuzată, pentru că nu suntem live, evident, seara le facem tot timpul, după ce vom avea un invitat special aici și ai să vezi data, când durează maxim o săptămână, și vreau să spun 4 întrebări politice, pentru că vorbim de 4 partide mari. E cam total diferit de ce se discută acum pe piață. Sunt gata alegerile parlamentare și prezidențiale și facem un exercițiu de imagine. Ce se întâmplă cu PSD-ul și cu Marcel Ciolacu? Dacă ajunge Marcel Ciolacu președinte, cine va prelua conducerea PSD-ului și unde va fi situat partidul?
Uite, asta nu se discută acum în campanie. Ajunge celălalt cu președinte. Aia așa. Sorin Grindeanu, Mihai Tudose, Gabriela Firea, Olguța Vasilescu, nu știu, Victor Negrescu. Ce va face Ciolacu odată ajuns președintea României? Marcel Ciolacu. Ce crezi tu că va face? Primul, o să fac o glumă acum, cred că primul lucru bea un par de șampanie și se va bucura că nu s-ar fi gândit în viața vieții lui că ajunge președintele României, dacă asta se întâmplă, bineînțeles, cu amendamentul. Nu știu, l-a sfătuit să meargă la un schit și să plătească niște mătănii acolo, pentru că s-au aliniat planetele și a ieșit președinte. Ce va face el ca și structură organizatorică, și mă buvnește râsul pentru că nu știu cu ce am greșit noi ca țară să avem astăzi pe platou de alegere asemenea indivizi lipsiți de substanță, lipsiți de viziune. Să ajung, mă uitam la dezbaterile televizate și mai era un pic, dar foarte puțin, ca moderatorul dezbaterii să-l întrebe la un moment dat pe candidat dacă a mâncat de amiază și el să zică da și a fost bun, da, și zic, felicitări, extraordinar, ce om mănâncă sănătos, mănâncă de amiază. Deci cred că acolo am ajuns. Discutăm proiecte de țară. Ce proiecte, domnule, de țară? Nu. Adică i-au ieșit 2 coșuri de pubertate fiului, da, felicitări, extraordinar. Înseamnă că vă creșteți bine copilul. Nu știu, adică niște întrebări și niște personaje atât de lipsite de substanță și de valoare efectiv. E ca valoare intrinsecă, umană. Nu neapărat, că la politică poate să nu se priceapă mulți, dar totuși să aibă o valoare umană. Măi, ceva incredibil. Nu știu cu ce am greșit. Noi. Bun, asta e pe șicherul politic. Astăzi, asta ni s-a pus pe platou alegerilor și vom alege. Ce va face Ciolacu? Nu știu dacă își va păstra el neapărat funcția de președinte al partidului. Cine va urma să fie președinte de partid? Sper că niciunul dintre personajele pe care mi le-ați enumerat mi le-ai enumerat mai devreme. Nu văd, deși Avea un preferat din PSD? Post așa, post Ciolacu, epoca post Ciolacu. Îți place de cineva din PSD? Astăzi, da, uite, îmi place de Victor Negrescu. Adică un tip, să folosesc așa un termen nu neapărat foarte ortodox, spălat, apretat. E și prin Europa, adică mai cunoaște unul altul. Mi se pare super ok de promovat pentru viitor. Dacă aș sta acum așa să... Deși PSD-ul s-a spălat în ultima perioadă, a devenit un partid frecventabil, dacă observi. Da, mi-ar place un Mircea Joană, uite, hai să-ți o zic, care e un candidat pe... Da, mi-ar place. Ți-ar plăcea să-l vezi președinte? Interesant, ar fi interesant. Adică hai să fim realiști noi unul cu celălalt. Din ce avem pe astăzi de ales, nu știu. Asta va trebui să o dezvoltăm pe cine vrem vreo 2 săptămâni chiar înainte de primul tur. Da, hai să, ok, deci am înțeles că Negrescu ar fi numele dintre cele pe care ți le-am enunțat. Dar mai interesează pe Ciolacu partidul după ce este președinte. Da. Tu știi foarte bine că l-ai cunoscut bine pe președintele Traian Băsescu. L-a interesat partidul până în ultima zi când a spus că și-a încheiat drumul și adio și definitiv PDL, nu? Până atunci l-a interesat partidul. Bun, da, clar. Cred că și pe Klaus Werner Iohannis îl interesează în ideea în care îl și omoadă pe partidul. Hai să spunem lucruri pe nume, dragă Horia. Problema e una simplă. În moment dacă Ciolacu este mâine președinte, fără doar și poate va avea toată legitimitatea funcției încât să-și impună preferatul. Și cine crezi că ar fi preferatul? Păi nu știu cine e preferat, dar mă întreb pe mine Sorin Grindeanu, uite. Hai să pe l-am văzut pe la meciuri de fotbal. Dar de ce n-ar fi Clujanul Vasile Dâncu? Hai că îl cunoști bine și pe Vasile Dâncu. Crezi că ar avea vreo șansă? Personal? Da, dar uite, Vasile Dâncu ar putea fi o opțiune. Deci l-ai vedea cu anumite șanse pe Vasile Dâncu? Nu. Sorin Grindeanu? Da. Mihai Tudose? Nu. Victor Negrescu? Nu. Deci Sorin Grindeanu ar fi the one and only.
Bun. De vreo 2 luni de zile, nu știu, te uiți la Tucă? Da. Mie îmi place de mor. Tucă, Harman, profesorul pe Dungaciu. Da, Foarte Dungaciu, bun pe politică externă. Și îmi place că vorbesc chestii care nu le găsești la televizor. Adică manipularea și propaganda pe bani publici la televiziunile private e, cum să zic, de cea mai joasă speță. Adică... Dar m-ai întrebat numai, nu-i corect. Ai de dragul discuției, nu-i corect, m-ai întrebat Te doar de Ciolacu. Dar de întâiul fruntaș, ostaș al țării, nu m-ai întrebat. Păi nu stai că acum ajungem. Acolo, Acum ajungem. perfect, super. Nu, dar stai că trecem la PDL, după care gustăm puțin USR și spre final Piperaur. Da? Așa, super. Ok? Cele 4. Nu are rost să ne încurcăm cu paftizulețe mai mici. De UDMR nu cred că vrei să vorbim. Că nu poate să ofere niște surprize spectaculoase. Să trecem la PNL și la Ustași. De asta spuneam că, nu știu dacă ai văzut, dar domnul președinte Crin Antonescu tot a participat. Ba la Tucă, ba la Digi și sincer, eu nu l-am votat niciodată și fiind așa, nu știu, președintele PNL-ului, mereu l-am considerat cumva oarecum adversar ideologic, pentru că e și un tip care cunoaște multă istorie, vorbește al dracului de bine, e o pierdere că nu mai e în politică și vreau să te întreb, cum vezi tu a doua zi de după turul 2, că mie mi se pare că nu prea are șanse primul stat să ajungă în turul 2, cum vezi PNL-ul în condițiile în care Ciucă nu câștigă alegerile, nu intră nici măcar în turul 2. Cum îl vezi pe Crin Antonescu, pe Ilie Bolojan, pe Eduard Helvig și, hai să zicem, nu știu, Emil Boc. Cum vezi PNL-ul de după? Mă uit în brigada de conducere, Camarilă, asta e cel mai corect termen, în Camarila de conducere astăzi a Partidului Național Liberal, cei din spatele domnului Vai, dar mă jignești, împăratului. Împăratul, așa, da? Mă uit la domnul Bode, mă uit la domnul Sigartău, care e extraordinar de greu, deci trebuie să fac un efort să-l înțeleg. Deci firul epic pe care marșează domnul Sigartău, trebuie să fiu extrem de atent. Hai mă că să fiu, că e de-a tău, cu biserica. Mergeți amândoi duminica. Dacă mă prinde puțin obosit, zic că e complicat. Nu, da, deci e un băiat fain, pare. Da, super mișto. L-am prins un mandat când eram deputat. Da, e un tip ok. Mișto, dar cu logica foarte slabă. Și cu firul epic. Rău de tot, așa, de că nu știu, îl întrebăm de pere, ne va povesti de mere. Deci hai să luăm. Deci care sunt acum șefii de trib? PNL. Domnul Bode. De ce a câștigat domnul Bode în viața lui? Zero. Niciun, nu știu dacă a fost coleg de clasă cu un domn de pe la... Da? Da. Probabil de printr-o instituție de forță. Mai în vârstă sau mai tânăr? Mai în vârstă. Cu Vulpe? Sau? Nu, mai dar tânăr cu cine? puțin. Mai tânăr? Da. Nu, dar hai să spunem pe nume. Irelevant, nu vreau să spun de moment. De asta că mai în vârstă era... Deci n-a câștigat nimic. Bun. Ca profesie, cred că sub inginer. Ceva de genul, something. Așa, realizări de business sau sociale prea puține sau deloc notabile. Carisma? Puțin spre deloc. Adică tu ai mai multă ca lui. Nu neapărat, dar nu, cu certitudine, da, uite, dacă vrei să ți-o spun asta, clar, domnule. Fără discuție, da. Nu, adică are carisma unui șef de CAP-ul, despre ce discutăm. Tu ai spus-o, ok. Da, și mi-asum, adică, părerea mea. Dar cam asta e nivelul. Și nu doar carisma, că dacă ar fi numai carisma, ar fi una. Da, și comportamental, cam acolo este, la CAP Dolhasca. Fără doar și poate. Bun. Domnul Sigartău. Simpatic, drăguț. Ar merge pentru podiumurile de la Milano, probabil, la o prezentare de modă, nu știu, a vreunui mare creator de modă. Adică cumva să spui că e așa, e progresist așa puțin? Nu, acolo ar merge. Deci nu știu, deci nici ironic așa, adică straight mă refer. Da, straight, nu, nu ironic deloc, nu. Adică acolo ar ca Speca, Iură, se și uită puțin așa, dacă o să vă uitați la el, are așa o... Ca un general. Da, o privire așa de pretoriană, cam acolo.
logica politică puțin spre deloc. Bun, cine mai avem în întrebare? Dacă nu mă înșel, PNL Bistrița au pierdut tot în primăvară. Tot. Și pe domnul bandă, Crețu, tot sau pe nu? bandă Nu, rulantă, nu. Crețu- tot ce s-a putut pierde Crețu s-a era pierdut. PSD-ist, altfel îl chema pe prima Îmi scap acum, dar tot ce au avut de pierdut, tot ce s-a putut pierde au pierdut, adică și-au și pulsat și Nu mai e ca pe vremea lui Leonul Mexicanu, când câștiga de toate. Nu, că lucrurile se rezolvau rapid, nu se câștiga tot atunci, acum se pierde tot, bun. Domnul Rareș Bogdan, de acolo, pe el îl lăsăm că e ocupat cu tăierea frunzelor la câini, a pensiilor. Acolo, el merge în continuare, tot taie pensiile nesimțite de când el acolo are treabă. Și tu ignori, îi pui pe domnii aceștia, nu? În frontline. Această gardă pretoriană a împăratului. Flutul, l-ai dat pe flutul. Am uitat, îmi cer mii de scuze, da, pe care îl huidoi acolo de numai. Pierzătov de altfel. Da, perdant, așa, care poporul nu-l prea vrea, dar voi dacă nu mă vreți, eu vă vreau. Pare, uite, că pe tine, dacă ne uităm noi, gașca asta de la Gândul, care mie îmi place, îl sprijină foarte mult pe Tianu Bovdoja. Cum ți se pare Tianu Bovdoja? Interesant. Deocamdată interesant. Și mie. Da. Bine școlarizat. Da, școlat. Un pic de securistan în spate, asta e clar. Da, 100%. Da. Mă rog, Așa. nu el, adică familia. Familia, da. Așa, da. Dar așa simpatic, da. Bun, poți avea o discuție oarecum interesantă și bazată și pe ceva knowledge în spate, știi? Adică nu doar blufuri politice. Bun, și să revenim de unde începusem. Cei trei, Bolojan, Crai, Crin Antonescu și... Păi tu îi pui deoparte Tovadăjul Helvic. Bolojan. Nu? Păi nu știu, îți place, nu-ți place Bolojan? E mega șmecher. Adică a făcut o treabă. Eu mi-aduc aminte că cineva mergea un partener a plecat să construiască în Bihor și s-a dus acolo în Oradea, a cumpărat omul un teren și la un moment dat a fost chemat la o întâlnire era un proiect mai mare, la o întâlnire va veni primarul, arhitectul, șef și așa mai departe. Omul a obținut în 30 de zile autorizația de construcție. I s-a pus foarte clar în vedere, nu i s-a băgat niciun băț în roate, nici nu l-a întrebat nimeni cine l-a trimis, dacă l-a trimis cineva sau așa mai departe. I s-a trasat extrem de clar listuța ce trebuie să respecte. Primăria a pregătit întreaga infrastructură, pentru că acolo se vor muta niște oameni, deci infrastructura trebuia să fie preexistentă. Și omul s-a apucat de treabă. Fără discuții prea mari. Adică omul se vede că a făcut business. Omul vine din zona de business, Bolojan. Se vede că acest aspect de management. El a făcut practic, nu administrație, ci managementul. Asta le explic multora. Dom'le, terminați cu administrația. Administratorii și al administratorul de piață. Nu faceți management. Management instituțional. Asta faceți voi acolo. Tu vii ca manager și te apuci, începi să manageriezi un oraș, o instituție. Trebuie să ai niște abilități. Că ești bun orator, stai bine cu ghilemele de rigoare pe vrăjală, e una. Dar trebuie să ai și niște abilități de management. Bun, tu ții deoparte pe Bolojan, adică se ferește, greșit, rectific, nu se ferește Bolojan de ei. El se ferește acum, nu avem rost să ne ascundem. Dacă suntem așa niște fini observatori, vom observa că Bolojan cam se ferește de ei. Nu vrea să se asocieze așa. Numai chiar dacă vorba ardeleanului Musai, se mai duce, că n-are ce face. Bun, el se ferește de voi. Boc. Nu știu, bune, rele, te apuci, zici că nu-i bun, nu știu, nu-ți place de el, dar îl ții deoparte totuși, are o experiență. Nu îl pui tu în foruri acolo să fie garda aia de care ziceam mai devreme. Și mai avem, nu știu, Dan Motreanu, Galați câștigă pe bandă rulantă tot ce prinde bate, în absolut orice situație.
Ce faci? Îi ții deoparte? Dumitrel, uite, Alba. Nu știu, nu ți se pare că Motreanu așa e o eternă din asta speranță politică care cumva e așteptat domnul Motreanu să spună o chestie inteligentă, să aibă o implicare, să aibă o susținere și când e un porno-jihad în partid, fuge și se ascunde în păpușoi și ok cu ce zice împăratul și așa mult îl valorizez pe domnul Nu știi ce se Motreanu. întâmplă. O problemă E un tip ok, n-am o problemă cu el, dar așa apare un gângav politic. Nu, politic. atâta timp cât câștigi de fiecare dată oriunde îl pui, el câștigă. Dar ce a câștigat? Acum e la Tellerman. Da. A câștigat președinția Consiliului Județean Tellerman. Sau nu, la Giurgiu e. Ba, cred că a câștigat la Giurgiu. La Giurgiu, da. Da, uite, o să mă știu, să nu știu dacă nu are președinte, cine e președinte, dar nu cred că a câștigat, cred că are numai majoritate. Că nu-i conflictual, că nu intră... Prea ne-am obișnuit să ne placă politica asta conflictuală, știi? Unde se ceartă 2 cu 3 și 3 cu 2. Da, bun, dar eu nu l-am văzut să aibă așa, nu știu, o platformă, o chestie, o să zică, bă, uite, eu sunt partid, reprezint asta. Am înțeles că a fost șef la Tineret, am înțeles că e un tip considerat cu mai multă cultură generală decât restul. Da, cineva șansa, Horia, cineva i-o dat șansa. Păi prezidentul Iohannis, nu? Da, uite că mă înșel, domnul Toma Petcu este președintele Consiliului Județean. N-am știut. Felicitări, domnule Motreanu. Bun, Crin Antonescu. Mega personaj, din toate punctele de vedere, da. Adică unul dintre, să zic, produsele post-decembriste politice de succes și care ar fi trebuit să fie într-o formă sau alta la un anumit moment președintele României. Ți se pare că după 90 a existat un personaj politic care să fie mai talentat din punct de vedere oratoric decât Crin Antonescu? Nu, fără doar și poate nu. Deci numărul 1. Da, numărul 1 de departe. Din punct de vedere oratoriei, al knowledge-ului politic pe care îl avea, al modului de abordare. Fără doar și poate. Nu există. Mi-a plăcut foarte mult și îmi place foarte mult Crin Antonescu. Bun, Edi Helvig? Un tip inteligent. Și acum și mai inteligent. Pleacă cu un bagaj informațional, nu? Și care deschide orizonturi noi și percepții. Orizontul galben de Dudoci. Da, deci un tip deștept, dar care nu va juca niciodată, nu mi se pare genul de politician care o va juca în linia întâi. Îi place în background, în linia a doua, dar un tip foarte deștept. Dacă am pești atâi, vezi în viitoare arhitectură politică a PNL-ului. Da. Și cred că ar trebui să se regăsească într-o arhitectură de conducere a PNL-ului. Uite, eu îmi permit să spun că nu cred că are extrem de mari șanse Elena Rasconi să intre în turul al doilea. Ce se întâmplă cu USR-ul de la 1 ianuarie 2025? Păi, în primul rând, USR-ul nu cred că prea știe în ce direcție să o ia. Ori progresistă, ori trebuie să hotărască. Ție îți place partidul ăsta? Mă repet, gândind din perspectiva pluralismului politic, n-am antipatii și simpatii. De ce? Pentru că cred în pluralismul politic într-o scenă democratică. Cred că fiecare nișă electorală trebuie să fie reprezentată într-o formă sau alta. Ama că îmi place mie sau am simpatii sau antipatii, n-am o simpatie desăvârșită vis-a-vis de USR. Uite, mie mi se pare că în actuala garnitură de parlamentari iau cei mai bine pregătiți useriști din punct de vedere profesional. Dacă te uiți pe CV-urile lor, sunt foarte mulți din mediul privat, sunt oameni care nu prea au mișcat hârțogăraie pe la stat, deci... Dar nici n-au prea mișcat nimic. Păi nici pentru că nu au avut puterea decât, 7 luni. Nu au avut puterea, e o nebuneză, au fost la guvernare, despre 7 luni, din care la un moment dat Iohannis vorbim, dacă tu te-a împins. Bine, Horea, discutăm despre Ioana, eu nu pot să mă scot vreodată din cap pe Ioana Mihailă în momentul în care ea era ministra sănătății și pe biroul ei era o hârtie pentru semnat pentru ca noi să nu ne mai facem testele acelea
pe la aeroporturi sau când vrem să ieșim din țară sau undeva, să ne facem acele teste rapide și să plătim o grămadă de bani. Era o subvenție de la Uniunea Europeană pe masa ei să semneze. Efectiv, doamna Mihaela a uitat să semneze. Câtă incompetență poți să ai. Am asigur că presa a reliefat, sigur, slăbiciunile USR-ului, dar dacă ne uităm și pe la, nu știu, PNL, pe la PSD, dacă ne uităm pe la, fostul meu coleg Mitică Buzatu de la Vaslui, prins cu valiza de bani, clar, mașină, dacă ne uităm la, nu știu, scandalul penibil, până la urmă, cu acuzațiile penibile, cei drept, neprobate, fostul ministru Sănătății care ar fi primit și pagă, nu știu, știi ce se întâmplă, dar într-o formă sau alta, noi ca electorat și ca oameni, cumva ne-am obișnuit cu componenta asta răului pe care o au partidele vechi. Ne-am obișnuit. Ne place sau nu ne place, dar ne-am obișnuit cumva. Adică ne-am obișnuit ca în PSD, fiind un partid mare, să aibă și componenta de uscături. Ne-am obișnuit ca PNL-ul, fiind un partid mare, să aibă și această componentă. Dar suntem dezamăgiți în momentul în care vin pe un val de simpatie, cum a venit USR-ul, unde așteptările au fost atât de ridicate, unde am avut speranța tinereții, a oamenilor tineri, bine pregătiți, care vor veni, vor conduce și ne vor salva, creând o societate unde va curge lapte și miere. I-ai pus la volanul mașinii și au dat-o de gard. După ce au dat-o de gard, și-au dat de gard și partidul, că și-au dat în cap între ei. Au preluat aceleași metehne politicianiste și n-au știut care e șef peste șef și care să fie șeful suprem. Asta s-a întâmplat. A început la un moment dat o vânătoare de mazilire a leadership-ului ca să vină următorii. Și asta s-a întâmplat cu Barna, Drulă. Și acum e la Sconi în frontline, dar probabil o va păți și la Sconi dacă și nu va câștiga. Mihai Curteanu, 1 ianuarie 2025, George Simion intră în turul 2 al prezidențialelor din partea AUR. Sigur, bănuim cu toții că va pierde, e greu de crezut că George Simion din turul 2 îl va învinge pe, nu știu, Marcel Ciolacu cu Mircea Joană sau generalul Ciucă. Ce se întâmplă cu acest partid? Pentru că, sigur, dacă ajunge în turul 2, eu cred că va boosta partidul la parlamentare și există șanse ca AUR să fie al doilea partid al țării. E obligatoriu să existe un partid care să propage conservatorismul și să existe pe eșicherul politic într-o formulă conservatoare. Obligatoriu. De la Vadim Tudor încoace, de la Vadim Tudor și Funar, această componentă n-a mai fost reprezentată. Acest conservatorism, acest naționalism trebuie să existe. Deci componenta naționalistă, fără doar și poate, trebuie să existe pe eșicherul politic. George Simion, șapoba, George Simion, jos pălăria. Mie mi-a demonstrat ce poate să facă cineva cu un telefon în mână. Unde poate să ajungă cineva cu un telefon în mână și un live pe Facebook. Și bineînțeles, cu persoasiune, cu magazionat cu putere. Fiind și blocat teribil de tare de televiziune. Și, bineînțeles, blocat peste tot. El cu toate acestea mergând mai departe, încă o dată s-a demonstrat importanța social media-ului în jocul politic. Crezi că există în AUR un conflict real între el și Claudiu Târziu? Nu cunosc atât de bine, nu cred. Ei au început împreună, din câte știu. De 2-3 săptămâni am văzut o scrisoare, Claudiu Târziu cumva și-a asumat oarecum stilul, da? Dar nu neapărat înțeleg că paternitatea unei scrisori, înțeleg că au fost mai multe fraze luate, lipite, pe care le-a scris pe ceva grupuri interne. Bun, Claudiu Târziu e cu totul și cu totul altă, different breed, altă specie. Și cred că partidul trebuie să sufere la un moment dat o transformare și o logică în care să fie scoși în față sau în frontline-ul politic oameni
nu cam pancardiști și nu hulitori de profesie, ci să fie totuși niște oameni mai bine pregătiți din punct de vedere social și politic. Clar, asta fără... Adică să intre într-o altă logică și au. O să știi că dacă ne uităm un pic pe CV-urile unor candidați așa energici și guralivi cum i-am putea cataloga, totuși față de studiile altor candidați la prezidențiale, George Simion nu stă chiar atât de rău. Nu, Adică nu e... nu, e cu bacalaureatul la timp, da. Și cu facultățile pe la și timp. Cu facultățile pe la timp, da, nu poți, orice poți să impuți lui George Simion. Dar nu vei putea vreodată să spui că e un tip prost. Niciodată. Un tip care a reușit să creeze dintr-o poveste un partid politic care să-ți ia, aici discutăm la Cluj, un 11% la alegerile locale. Nu pot să comentez decât nimic de rău. Decât ceva au făcut bine. Cum au făcut? Acum că îi contestăm, că ne apucăm și zicem, domnule, nu știu cum, ei, nu ne prea plac nouă, că or fi ei prea guralivi, că clar înseamnă că există o reprezentativitate socială puternică care astăzi le oferă legitimitate și că vor unii sau alții sau nu le plac unora sau altora, ei trebuie să fie acolo la masă pentru că reprezintă fără doar și poate o nișă socială. Mihai Cufteanu, întrebare de final, constituie de altfel din două întrebări. Mergem spre zona de politică externă, au loc alegeri în următoarele ore în Statele Unite. Cine crezi că va ieși și cine ți-ai dori să iasă președintele Statelor Unite? Măi, dragă Horia, acolo va fi o problemă. Sunt la limită. Cei doi candidați, Kamala Harris și Donald Trump, sunt la limită. Mă regăsesc în politicile trumpiste mai mult decât în politicile democrate astăzi. Mi-aș dori să iasă Trump? Da, probabil. Noi trebuie să privim din perspectiva cum ne va afecta sau ne va ajuta pe noi. Care va fi abordarea? Noi suntem un partener strategic și al americanilor și am bune și curele. Trebuie să fim și să ținem în continuare. Cum ai spus tu, cu calitatea vieții golită total de conținut, la fel și asta cu partenerul strategic. E greu să spui că România poate fi partenerul Americii ceva pe lumea asta. Adică noi suntem o țară serios mai mică decât New York-ul. Deci să păstrăm totuși proporțiile... Că sună mișto. Strategic, da, de 20 de ani și cred că și eu am mișto în politică. Da, sună mișto. Partenerul strategic. Frate, acum nu ești partenerul strategic. Nu ne-a definit nimeni să ne zică ce înseamnă acest parteneriat strategic. Adică eu spun, tu faci. Asta înseamnă parteneriat strategic. Sau păzești taburile pe la Nasiria, deci nu? Eu îți spun și ce te lauzi după aia că ai fapte de vitejie. Mihai Cufteanu, o întrebare de final. În câteva ore încep alegerile în Statele Unite, Donald Trump sau Kamala Harris. Cine crezi că va ieși și cine ți-ai dorit tu să iasă, președintele Americii? Cred că bătălia e destul de strânsă, e la limită, achesez cumva cu politica republicană și da, mi-ar place probabil un Trump. Să zic în defavoarea. Mulțumesc, Mihai. Și mulțumesc pentru prezență. Și eu îți mulțumesc și sper să ne revedem curând. Cu drag. Seară faină. O seară frumoasă.